Bună! Bine ai revenit la partea a treia a tutorialului de tricotat tricoul cu mulăstii de la Petini. Eu am terminat de făcut corpul tricoului, iar acum am ajuns la încheierea ochiurilor. Și o să vă arăt și vouă cum fac încheierea ochiurilor cu șnur de tricotat de tip I-cord. Da? Mai întâi o să schimb bandrelele, pentru că am nevoie de unele de 2,5, deci cu un număr mai mic. Chiar cu două numere mai mici, de fapt. Iar apoi o să încep să tricotez I-cord-ul, în timp ce închid și ochiurile. Ok. Haideți să vedem ce zice pattern-ul. De data asta n-am mai blocat tricoul. L-am lăsat așa, o să-l blochez la sfârșit. Și pattern-ul zice să montăm 4 ochiuri cu metoda de tricotat knitted cast on. Metoda de montare knitted cast on, care se face în felul următor. Trebuie să tricotăm niște ochiuri. Ia să vedem. Deci luăm primul ochi, îl tricotăm în punct jerseu, însă nu închidem ochiul, da? Nu completăm. Întoarcem andreaua stângă și băgăm vârful ei pe sub firul de pe andreaua dreaptă, iar apoi dăm drumul la fir pe andreaua stângă. Am făcut un ochi. Am montat un ochi și mai facem 3, la fel. Tricotăm un ochi, nu-l completăm, întoarcem andreaua dreaptă așa, băgăm andreaua stângă pe sub fir, luăm firul, bucla și dăm drumul la el. 2 ochiuri. Tragem puțin de fir aici, ca să avem spațiu să băgăm andreaua stângă pe sub fir. 3. Și 4. Ok, în continuare tricotăm primele 3 ochiuri în punct jerseu. Da? Iar ochiul al 4-lea și al 5-lea le tricotăm împreună prin bucla din spate. Ochiurile acestea două. Și am făcut primul rând din I-cord. Aceste 4 ochiuri le trecem pe andreaua stângă. Ok. Iar rândul acesta, primul, o să ne trebuiască nouă la sfârșit, când o să închidem I-cord-ul. Așa că o să bag un fir, să-l marchez, acest rând. Primul rând, o să ne trebuiască la sfârșit. Un otunac, un fir, și o să-l bag pe aici. Să marchez aceste 4 ochiuri. Da? Ok. Și continuăm. Și o să facem 3 rânduri de genul acesta. Am făcut 1. Mai facem 2. Deci tricotăm primele 3 ochiuri.
al patrulea și al cincelea împreună prin bucla din spate. Iar cele 4 ochiuri de pe andreaua dreaptă le mutăm pe andreaua stângă. Ok, și am făcut și al doilea rând de I-cord. Uitați. Primul rând e marcat de firul acesta, da? Urmează al treilea rând și tricotăm primele 3 ochiuri. Al patrulea și al cincelea ne lucrăm împreună prin bucla din spate. Mutăm cele 4 ochiuri pe andreaua stângă. Ok, am făcut 3 rânduri de I-cord. Acum, urmează un rând de descreșteri. Ce înseamnă asta? Vă arăt imediat. Deci tricotăm primele 3 ochiuri. Iar de data aceasta, în loc să luăm al patrulea și al cincelea, în loc să tricotăm împreună pe al patrulea și al cincelea, o să tricotăm împreună pe al patrulea, al cincelea și al șaselea. Prin bucla din spate. Și aici am făcut o scădere. Mutăm cele 4 ochiuri pe andreaua stângă. Repetăm aceste 4 rânduri, deci 3 rânduri fără scădere și un al patrulea cu scădere, până la capăt. Da? Iar la capăt o să închidem I-cord-ul cu Kitchener Stitch se numește și o să vă arăt cum fac asta. O să mai fac o repetiție de genul acesta. Deci primul rând tricotăm 3 ochiuri. Al patrulea și al cincelea împreună prin bucla din spate. Mutăm cele 4 ochiuri de pe andreaua dreaptă pe andreaua stângă. Am făcut un rând. Al doilea rând. Urmează al treilea. Și al patrulea. Iar al patrulea conține o descreștere. Tricotăm 3. Iar ochiurile numărul 4, 5 și 6 le tricotăm împreună prin bucla din spate. Mutăm cele 4 ochiuri de pe andreaua dreaptă pe andreaua stângă. Ok. Deci repetăm astea 4 rânduri până la sfârșit. Iar la sfârșit, da, ne revedem să vă arăt cum închidem I-cord-ul. Da? Ok, am ajuns la capăt. Am terminat de închis ochiurile pentru corp cu șnurul acela de tricotat I-cord, de tip I-cord. Și am ajuns la ultimele 4 ochiuri, acestea, pe care va trebui să le coasem cu o cusătură invizibilă, de tip Kitchener Stitch. Ok. O să întoarcem lucrul. Trebuie să așezăm paralel andreaua pe care se află ultimele 4 ochiuri. Să fie paralelă cu firul
care marchează primul rând. Și ce o să fac eu aici, ca să fie mai ușor, o să pun ochiurile de pe firul acesta alb, o să le pun pe cealaltă Andreea, să fie mai ușor. Și o să scot firul. Ok, am pus și o să scot firul. Iar acum avem două andrele paralele. Da? Ok, eu am tăiat deja firul acesta și o să-l pun pe un ac. Primul rând este un rând de setup. Da? Deci ținem andrelele paralele. Acesta este ultimul rând din I-cord și acesta este primul rând din I-cord. De aceea am marcat cu firul acela alb primul rând, să ne fie mai ușor aici la sfârșit. Deci primul rând de setup, băgăm andreaua de la dreapta la stânga prin primul ochi de pe andreaua de jos și lăsăm firul pe Andreea. Iar apoi băgăm andreaua de la stânga la dreapta prin primul ochi de pe andreaua de sus și lăsăm firul pe Andreea. Acum urmează niște pași care se repetă. Pasul 1. Băgăm andreaua de la stânga la dreapta prin primul ochi de pe andreaua de jos și scoatem ochiul de pe Andreea. Iar apoi de la dreapta la stânga, prin următorul ochi, băgăm acul. Cred că am zis Andreea, dar da. Deci băgăm acul de la dreapta la stânga, prin următorul ochi și lăsăm ochiul pe Andreea. Iar pe andreaua de sus, băgăm acul de la dreapta la stânga și scoatem ochiul de pe Andreea. Iar apoi băgăm acul de la stânga la dreapta și lăsăm ochiul pe Andreea. Da? Pașii aceștia se repetă. Încă o dată. Băgăm acul de la stânga la dreapta pe ochiul de pe andreaua de jos și scoatem ochiul de pe Andreea. Băgăm acul de la dreapta la stânga prin următorul ochi și lăsăm ochiul pe Andreea. Iar sus, pe andreaua de sus, băgăm acul de la dreapta la stânga și scoatem ochiul de pe Andreea. Iar apoi băgăm acul de la stânga la dreapta și lăsăm ochiul pe Andreea. Încă o dată, băgăm acul prin ochiul de pe andreaua de jos, de la dreapta la stânga. Scuzați, aici, de la stânga la dreapta. Și scoatem ochiul de pe Andreea, pardon. Am mișcat puțin telefonul. Iar apoi de la dreapta la stânga și lăsăm ochiul pe Andreea. Și sus, de la dreapta la stânga și scoatem ochiul de pe Andreea. Și de la stânga la dreapta și lăsăm ochiul pe Andreea. Și am ajuns la ultimele două ochiuri, pe care le facem simplu. Băgăm, deci prin ochiul de pe andreaua de jos, băgăm acul de la stânga la dreapta și scoatem ochiul de pe Andreea. Iar prin ochiul de pe andreaua de sus, băgăm acul
de la dreapta la stânga și scoatem ochiul de pe Andreea. Și am terminat, să vedem ce a ieșit. Ok. Ia să vedem, să reglăm puțin ochiurile. Tensiunea lor. Nu o să se vadă perfect plat, pentru că este fir subțire și na, așa sunt firurile subțiri mai... Nu sunt ca lâna, lâna ascunde mai multe. Da? Uitați. Și o să încerc acum să închid găurica asta de aici, care s-a format. O să tricotez, o să cos în jurul ei. Trag puțin de ea. Și o să vin și pe partea din față. Ia uitați. Cred că s-a ascuns cât de cât ok. Iar apoi o să ascund firul. Deci tensiunea ochiurilor aici la Kitchener Stitch este importantă, mai ales la firele acestea subțiri de vară. Uitați, la mine nu e chiar perfectă. Nu. Destul de lărguțe ochiurile acestea. Dar se reglează. Și la blocare, probabil o să arate mai bine după blocare. Da? Iar acum, după ce am ascuns găurica asta, o să ascund și firul. O să-l bag iar pe dos. Da? Și o să-l ascund în I-cord. Cel mai ușor. Uitați. Ok. Deci cam așa a ieșit Kitchener Stitch-ul cu sătura ascunsă. E cât de cât ok, părerea mea. Da? Iar acum o să trecem la partea următoare, care este decolteul. Da? La decolteu trebuie să ridicăm niște ochiuri, ochiurile pe Andreea, ochiurile acestea.
Aici e puțin tricky. La V acesta rotunjit, să fie frumos ridicate. O să începem cu partea din spate a umărului drept. Deci o să ridicăm toate ochiurile de pe margine. Deci partea din spate, marginea montată inițial, umărul stâng, mâneca stângă, decolteul din față, tot, și mâneca dreaptă. Da? Ok. Nu este foarte greu, doar că sunt multe. Eu am 216 de ridicat aproximativ. Și băgăm mandreaua dreaptă între vâuri. Mai puțin. Între vâuri se bagă. Dar vâurile sunt orientate diferit, nu în jos. Sunt orientate. Și din când în când mai și numărăm. Să vedem cum arată. Ok. Deci așa ridicăm ochiurile de pe o margine cu ochiuri montate. Cum este cea din spate. Ok, am ajuns la umărul stâng, să vedem cum ridicăm aici ochiurile. Deci nu uităm să avem mandrele de 2,5 mm și un cablu de 60 cm. Deci eu am de 75, să văd dacă e ok și cu acesta. Dacă nu, o să-l schimb sau văd eu cum fac când ajung la capăt. Și am ajuns la umăr. Iar la umăr folosim același procedeu. Ok, mi-a scăpat. Ok, aici am numărat, am 43 de ochiuri pentru partea din spate și 12 ochiuri pentru umărul stâng. Trebuie să țin minte că am 12 ochiuri la umărul stâng ca să ridic tot atâtea și la umărul drept. Pentru partea din față, am ajuns la partea din față, trebuie să culeg 149 de ochiuri. Da? Și o să fie 74 până aici, până la vârful decolteului și încă 75, deci 149. Așa că o să culegem, sunt destul de multe ochiuri și o să luăm fiecare ochi, la fiecare rând.
Nu? Ia să vedem. O să apropii ca să vedeți. Deci bag în fiecare. Nu scap niciunul. Îmi trebuie 74 pe parte, 75 pe cealaltă. Partea decolteului. Deci iau și din nodurile acestea, care, mă rog, seamănă cu niște noduri, dar ele, de fapt, sunt rânduri. Sunt capete de rânduri. Deci încerc să colect mai multe, nu strâng foarte tare. Ne uităm să vedem cum arată. Nu, aici nu sunt mulțumită. O să desfac aici să văd ce s-a întâmplat aici. Și mai fac o dată. Deci prefer să desfac, pentru că e important cum se ridică aceste ochiuri. Să se vadă frumos la decolteu. Da. Deci pe marginea aceasta, sub ochiurile pe care le-am ridicat, ne trebuie niște vâuri să se formeze. Da? Uitați un V aici. Încă unul. Deci trebuie să aibă o continuitate, cumva. Să se vadă frumos. Poate acum nu se văd perfect. Sau, mă rog, partea asta care unește nu se vede perfect, dar după blocare se mai aranjează. Ok, continui așa până ajung la V, la decolteul în V. Și vă arăt acolo cum fac. Și apoi și număr, să văd dacă am 74. Da? Și revin. Ok, mai am 4, deci am făcut 70 din partea prima jumătate a părții din față. Și mai am 4 de 4-5.
de ridicat. Aici este vârul rotunjit. Hai să vedem aici, o să iau mai rar, puțin. Deci 70. Șaptezeci unu. 72. 73. 74. 75. Da? Și continui așa și pe partea asta, puțin mai rar la început. Și ar mai trebui să mai ridic încă 74. Sunt 149 în total pe față. Peter zice aproximativ 216 în total. Nu neapărat 216, aproximativ. Ok, și acum o să încep să număr din nou. 1, 2, 3, 4. Ok. Important aici să fie drăguț făcute. Ridicate. 5. 6. Ok. Ia să vedem cum se vede. Dar să nu fie găuri, asta e important. Uite, aici nu-mi place. Și avem 5, 4. Și pentru că nu-mi place, o să ridic ochiul de lângă. 5. Uite, aici deja s-a dus gaura, nu mai este. 6, 7, 8, 9 și deja cred că o să încep să iau mai des. 10, 11, 12, 13, 14. Cincisprezece. 16. Ia să vedem cum arată. Să vedem cum arată. Ce aici nu-mi place. Ok.
Da, îmi pierd numărătoarea, nu mai știu ce număr am. O să le număr din nou. Încerc să-mi dau seama exact. Da, trebuie încercat, adică să arate cât mai bine când sunt ridicate. Și e vorba de cum arată, cum se văd. Important este să nu... Dacă nu vă place, să nu lăsați așa, mai bine desfaceți acum. Pentru că apoi urmează să tricotați șnurul I-cord și după aia la sfârșit, dacă nu vă place, e greu de desfăcut. Așa că mai bine acum desfaceți și reglați. Ok, o să ajung la capăt. Da, deci am avut 43 la spate, 12 la mânecă, 149 pentru cele două fețe, două părți ale decolteului și încă 12 la cealaltă mânecă, în total 216. O să încerc să mă încadrez în acest număr și revin când încep să tricotez șnurul I-cord. Da? Am ajuns la capăt, am ridicat 214 ochiuri, să știți, nu 216, și o să încep să tricotez șnurul I-cord, cum am făcut și la corp. Numai că acum nu mai facem scăderi. Da? Deci o să începem cu montarea celor 4 ochiuri. Prin metoda tricotată. Da? Tragem puțin de firul ăsta de la capăt. Unu. Întoarcem andreaua. Băgăm pe sufirul. O băgăm pe sufirul de pe andreaua dreaptă. Și dăm drumul la fir pe andreaua stângă. 2. 3. 4. Iar acum începem să tricotăm șnurul. Tricotăm 3. Pe al 4-lea și al 5-lea le tricotăm împreună prin bucla din spate. Încă o dată. Ok, și trecem cele 4 ochiuri de pe andreaua dreaptă pe andreaua stângă. Ok. Încă o dată, tricotăm 3. Al 4-lea și al 5-lea prin bucla din spate împreună. Trecem cele 4 ochiuri de pe andreaua dreaptă pe andreaua stângă. Da, și continuăm așa până la capăt. Avem grijă să nu fie nici prea larg, nici prea strâmt. Să tricotăm așa, încercăm uniform. Da? Încă o dată. 1, 2, 3, 4 și 5 împreună prin bucla din spate.
Și începe să se formeze ai-cordul. Acum o să ajung la capăt și revin să vă arăt cum închid ai-cordul. Tot cu Kitchener Stitch, ce v-am arătat și la corp, dar vă mai arăt o dată și la decolteu. Am ajuns la capăt și o să facem un Kitchener Stitch. Kitchener Stitch, dar am uitat să marchez primul rând, cum am făcut atunci la corp. Da, așa că va trebui să-l descoperim împreună, primul rând. În cazul în care uitați și voi, vedeți cum fac eu acum. Să vedem care e primul rând. Da, ia să vedem. Da, și deci va trebui să punem andreaua asta așa, paralelă. Ok. Și o să băgăm andreaua aceasta prin primul rând. Ia să vedem. Să începem din partea asta, din interior. Ia să nu cadă. Așa. Ia să vedem. Care este primul ochi de pe primul rând? Primul ochi de pe primul rând. Ia uitați-l. Așa că se vede, o să bag andreaua prin piciorușul drept. Dar întâi haide să identificăm ochiurile. Primul ochi. Al doilea. Al treilea. Și al patrulea. Da? Și băgăm andreaua prin bucla din dreapta, piciorușul drept. Adică acesta. Acesta este piciorușul drept al primului ochi, piciorușul drept al celui de-al doilea, piciorușul drept al celui de-al treilea și piciorușul drept al celui de-al patrulea. Ok. Gata. Nu a fost chiar așa de greu, dar e mai ușor atunci când e marcat rândul acela cu un fir. Da? Și facem exact ca la corp. Avem nevoie de un ac. Facem un rând, primul rând de setup. Ia căzut acum. Și anume băgăm acul prin piciorușul de pe andreaua de jos, de la dreapta la stânga, iar apoi prin piciorușul de pe andreaua de sus, de la stânga la dreapta. Ok, strângem și urmează repetiția. Băgăm acul prin primul picioruș de la stânga la dreapta și îl scoatem de pe andrea. Și înainte să-l închide tot, eu mai bag acul direct, deci înainte să trag firul, bag acul de la dreapta la stânga prin al doilea picioruș. Și acum trag firul. Iar piciorușul al doilea rămâne pe andrea. Da?
La fel sus, băgăm firul de la dreapta la stânga și scoatem piciorul de pe Andreea, iar apoi de la stânga la dreapta și lăsăm piciorușul pe Andreea și tragem de fir. Încă o dată, repetăm acești pași, băgăm acul de la stânga la dreapta și îl scoatem de pe Andreea și apoi de la dreapta la stânga și îl lăsăm pe Andreea. Tragem de fir. Și sus, băgăm acul de la dreapta la stânga și îl scoatem de pe Andreea, apoi de la stânga la dreapta și îl lăsăm pe Andreea. Piciorușul. Tragem de fir. Încă o dată. De la stânga la dreapta și îl scoatem de pe Andreea, de la dreapta la stânga și îl lăsăm pe Andreea. Și tragem de fir. La fel și sus, de la stânga la dreapta, de la dreapta la stânga, pardon. Și scoatem de pe Andreea și de la stânga la dreapta și lăsăm pe Andreea. Stai că mi-a căzut pe aici. Ok. Și ultimul pas, băgăm acul de la stânga la dreapta și scoatem piciorușul și apoi de la dreapta la stânga și scoatem piciorușul. Ok. Ia să vedem. Dați. Și cusătura invizibilă. Iar aici o să ascund găurica asta. O să cos pe lângă ea. Aici puțin. Asta e. E puțin lărguță bucla asta. O să fac așa. Și scot acul prin față ca să acopăr, să închid și această găurică în față. Și o să fac la fel. O să cos pe lângă ea. Pe sub aceste piciorușe. Ca să nu se vadă. Și scot firul pe dos. Iar apoi îl ascund. Uitați cum a ieșit. Eu zic că e ok, nu se vede. Și la blocare se aranjeze mai bine. Da? Urmează să începem mânecile și o să vă arăt cum încep mâneca și cum ascund găuricile acelea care se formează atunci când începem primul rând. Da? Deci o să pun ochiurile acestea pe andrele de 3 mm, iar aici, la sub braț, când începem să ridicăm ochiurile acestea, se formează niște găurele la margini și o să vă arăt cum le ascund. Uitați cum arată decolteul cu I-cord. Înainte de blocare. Aici am niște găurici
Dacă nu se ascund la blocare, o să le ascund eu cu un fir și cu acu. Da, că mi-au rămas niște căurici. Da, dar îmi place cum a ieșit. Gata. Revenim la mâneci. Ok, am ajuns la mânecă. O să folosesc andrele de 3 Sunt andrele circulare. Voi puteți să folosiți și andrele duble sau aceleași andrele pe care le-ați folosit la corp și să folosiți metoda Magic Loop, tehnica Magic Loop. Eu am unele scurte. Uitați. Acestea au 5 cm, iar cablul are 30 de centimetri. O să mut ochiurile de pe cablul acesta galben pe andrele. Se mută destul de ușor. Ok. Iar acum trebuie să ridic 4 ochiuri de la sub braț. Din ochiurile acelea pe care le-am montat când am pus mânecile pe hold. Ok. Am firul. Deci, în afară de firul acesta, mai am o bobină de tinline. Ok. Și trebuie să ridic 4 ochiuri. Ia să vedem unde le ridicăm. Fie aici, 1, 2. Unu, 2, 3, 4. 4. Da. Ia să vedem. 1, 2, 3 și 4. Ok. Și ce o să mai fac? O să mai ridic un ochi. O să mai ridic un ochi ca să acopăr găurica care se formează aici. Iar la următorul rând o să tricotez 2 împreună. Da? Și o să ridic, cred că aici, în spațiul acesta. Dacă l-aș ridica aici, ar fi o gaură prea mare, s-ar forma o gaură prea mare, așa că o să-l ridic aici. Ok. Iar acum începem să tricotăm primul rând. Uitați. Și vedeți că urica asta e ca și cu o continuare a raglanului. Deci o să continui să tricotez primul rând. Iar la capăt o să mai ridic un ochi în plus. Da, și vă ziceam în partea a doua că o să fac niște calcule să văd cât adaos de lejeritate am.
pentru că eu am avut mai puține ochiuri în circumferința corpului și mi-a dat că o să am aproximativ 2 cm adaos de lejeritate, ceea ce e ok. Da. Deci cum calculasem eu inițial 7,5 cm, dacă lăsam toate ochiurile, dacă lăsam numărul total de ochiuri, pentru că n-am mai făcut ultimele 3 rânduri înainte să separ pentru mâneci și de asemenea nici creșterile aferente acelor rânduri, care erau niște creșteri doar la corp, dar mi s-a redus adaosul de lejeritate. Să vedem la mânecă cum o să arate, pentru că și la mânecă am redus numărul de ochiuri din circumferință. Mâneca este destul de lunguță. Pentru mine ar trebui să o fac de 12 cm lungime pentru măsura mea, adică înainte să închei ochiurile cu I-cord. Nu știu dacă o să las 12, cred că o să las 12 cm să fie cam pattern. Da, deci andrelele acestea micuțe sunt niște andrele de la Sinit. Este o firmă japoneză. Sunt foarte încântată de ele. Sunt din bambus. Și merg foarte bine cu fire din acestea de vară, mai alunecoase. Cum e mătasea, cum e viscoza, bambusul, bumbacul. Îmi place foarte mult vârful. Este potrivit ca ascuțime. Nici foarte, foarte ascuțit, dar nici bunt așa. Deci e perfect, efectiv. Și îmi place cum se simt. Sunt foarte, foarte bine finisate și finuțe. Da, deci eu sunt încântată de ele. Am luat câteva perechi, mă rog, capete. Am luat inclusiv pentru șosete unele mici, scurte de 5 cm cu un cablu scurt. Da, mie îmi place să folosesc genul acesta de andrele mai scurte cu cablu scurt decât pe cele duble. Ok, am ajuns la capăt aici. Și aici o să mai ridic un ochi în plus. Da, acestea 4 sunt cele ridicate inițial. Iar aici o să mai ridic 1. Uite. Să văd unde îl ridic. Uite, cred că aici. Aici. Adică o să mai fac unul în plus, nu îl mai ridic. O să mai tricotez unul în plus. Mă rog, l-a ridicat, de fapt. O să punem un marcator. Marcatorul se pune la mijlocul celor 4 ochiuri ridicate. Sau celor 6, în funcție de numărul pe care îl aveți. La mărimea voastră. Eu am 4. Și o să-l pun aici. Deci 1, 2. Și o să-l pun aici.
Aici este marcatorul de rând. Așa. Și o să tricotez până acolo unde trebuie să fac două ochiuri împreună. Ce avem 1, am început nou rând, da? 1, 2, iar aici este unul în plus pe care l-am ridicat ca să acopăr găurica și o să lucrez, cred că de fapt o să lucrez pe acesta, deci 1, acesta și acesta o să le lucrez împreună. Și continui să tricotez următorul rând, al doilea. Hai să vedem cum se vede găurica, dacă mai e. Uitați. Da, deci nu avem nicio găurică. În mod normal se forma aici o gaură. Da? Așa este ok. Iar când ajung la capăt de tot, deci la capătul cel de-al doilea rând, o să lucrez și acolo două ochiuri împreună. Iar apoi o să număr ochiurile să văd dacă am câte trebuie pe mânecă. Ok, am ajuns aproape. Și o să tricotez împreună pe acestea două. Acesta este în plus, cel în plus pe care l-am făcut. Și o să le tricotez pe acestea două împreună. Ba nu, acesta este în plus. Și o să le tricotez pe acestea două. Sau pe acestea două. Ia să văd cum arată. O să mai tricotez, încep al treilea rând și vă arăt. Ia. Uitați. Acesta e firul. Acesta o să-l ascundem. Iar când îl ascundem, putem să mai reducem din găurele cu ajutorul lui, dacă e cazul. În momentul ăsta se pare că e ok. Găurici. Da? Și începem al treilea rând. Da, iar eu o să tricotez așa până când o să fac 3 cm de rânduri. Adică, în pattern nu scrie acest lucru, însă am făcut un calcul. Deci în pattern e trecut doar numărul de rânduri după care încep să faci descreșterile. Da? De exemplu, dau un exemplu, după 9 rânduri facem un rând de descreșteri. Iarăși mai tricotăm 9 rânduri, al 10-lea este un rând de descreșteri.
Ei, problema este că noi nu avem, sau cel puțin eu nu am 40 de rânduri în eșantion, cum are Petit-Nid. Eu am 38 în calcul. Am mai numărat, inițial am crezut că am 36, dar am mai măsurat și am 38 de fapt. Și pentru că am mai puține, deci nu am exact ca în eșantion, am făcut un calcul și am realizat că Petit-Nid tricotează face scăderile, descreșterile acelea la mâneci, scăderile, descreșteri, din 3 în 3 cm. Da? Deci dacă la ea, de exemplu, sunt 12 rânduri în 3 cm, la noi poate sunt 10 rânduri în 3 cm. Așa că cel mai bine măsurăm. Deci măsurăm aici, înainte de prima scădere. Da? Și măsurăm de aici, de unde am ridicat ochiurile, de la sub braț până la rândul pe care îl tricotăm. Și când facem 3 cm, facem un rând de scăderi. Da, așa o să fac și eu. O să continui până acolo, până la 3 cm. Iar apoi o să revin să vă arăt cum fac descreșterile. Și de câte ori trebuie făcute. Scriem pattern pentru fiecare măsură. La mine mi se pare că erau de 3 ori. Trebuie făcute de 3 ori. Da? Și refin. Am revenit cu descreșterea. Deci eu sunt la rândul 11 acum. Am măsurat și am observat că după 10 rânduri obțin 3 cm de tricot. Iar la al 11-lea rând o să fac o descreștere. Deci tricotez 1. Aici marcatorul de rând. Tricotez 1. Lucrez împreună 2. Următoarele 2. Iar apoi continui să tricotez până la ultimele 3 ochiuri. Iar acolo o să fac iar o descreștere. Deci rândul 11 este la mine cel cu descreșteri. Și după ce îl termin pe acesta o să continui să tricotez încă 10 rânduri, iar la 11 iarăși fac o descreștere. În total o să repet procedeul acesta de 3 ori. Și practic la mânecă o să am 3 rânduri cu descreșteri din 10 în 10. Deci la fiecare al 11-lea rând fac o descreștere. Iar după ce termin secțiunea de descreștere, o să mai continui să tricotez până când obțin 12 cm în total. Deci până când mâneca mea are 12 cm. Iar apoi las că mi s-a încurcat firul mai puțin. Gata. Iar apoi o să închei mâneca cu un șnur de tip I-cord tricotat. Eu am făcut prima mânecă. Vreau să vă arăt și de asta am făcut-o. Sunt la a doua mânecă acum. Deci
prima mânecă este făcută. Da? Aici avem la sub braț. Cum arată. Și are 12 centimetri. Măsurați de la sub braț până la I-cord, până aici. Deci până când începe I-cord-ul. Iar I-cord-ul la fel are descreșteri, la fel ca la corp. Da? Am zis să fac prima mânecă să vă arăt cum arată. Aici încă nu e blocat tricoul. O să fac o poză la el sau un filmuleț cum arată neblocat pe mine. Bine, blocat doar prima parte, care deja am blocat-o. Și cum arată neblocat. Iar după ce îl blochez, o să fac un filmuleț. Vedeți cum arată pe mine? Eu l-am mai probat între timp și îmi place cum arată. Îmi place ce a ieșit. Uitați cum țin, pentru că este destul de scurtă andreaua. Are doar 5 cm și cablul acesta scurt de 30. Eu țin așa andreaua, mi-e mai ușor să tricotez pe andrele așa scurte, ținând în felul acesta andrele. Să știți că mânecile merg destul de repede, spre deosebire de corp. Inclusiv I-cord-ul se face rapid. Îmi place foarte mult firul acesta din line. Îmi place cum se simte. Vi-l recomand ca fir de vară. De asemenea, pentru vară, nu știu de ce recomand firele acestea subțiri. Pentru că merg bine și la zile călduroase. Cele mai groase Decay este Bell de la Drops sau Line de la Sandnes Garn. Sunt ok, dar nu pot. Părerea mea că nu... Tricourile făcute din ele nu pot fi purtate chiar oricând, vara. Destul de... Am ajuns la ultimele 3 ochiuri. Aici facem un SSK knit. SS înseamnă slip, da? Deci am alunecat 2 ochiuri pe andreaua dreaptă și acum le tricotăm împreună prin bucla din față, din spate, scuze. Prin spate. Am făcut o descreștere la stânga. Iar knit together aici. Knit together este o descreștere la dreapta. Când am tricotat 2 ochiuri împreună. Tricotăm unul, mutăm markerul și continuăm cu următorul rând, care este primul din cele 10, din următoarele 10. După ce mai fac încă 10, la 11-a iar fac un rând de scăderi. Da? Și ne vedem la sfârșit, la I-cord, să vă arăt iarăși cum îl încep și cum fac scăderile la el. Da? Am ajuns la I-cord. O să vă arăt și descreșterile, că se văd. Prima, a doua și a treia.
Iar apoi am mai tricotat, cred că 7 rânduri, ca să ajung la lungimea de 12 cm. Facem mai cordul la fel cum l-am făcut la corp, cu descreșterile de rigoare. Da? Deci prima oară montăm 4 ochiuri cu metoda de montare knitted, metoda tricotată de montare, nu știu cum să traduc în română. O să vă mai arăt o dată. 1, deci montăm 4 ochiuri. 2, 3 și 4. Ok. Acum tricotăm 4. Nu, 4. 3. Tricotăm 3. 1, 2, 3, și următoarele 2 prin bucla din spate împreună. Ok. Avem 4 ochiuri pe andreaua dreaptă. Acestea. Pe acestea le transferăm pe andreaua stângă. Deci am făcut un rând. Următorul. 1, 2, 3. Al 4-lea și al 5-lea împreună prin bucla din spate. Am făcut 2 rânduri. Al 3-lea rând. 1, 2, 3, al 4-lea și al 5-lea prin bucla din spate. Și am făcut 3 rânduri. Iar al 4-lea rând este un rând de descreștere. Doi, 3. Al 4-lea, al 5-lea și al 6-lea ochi prin bucla din spate împreună pentru a face o descreștere. Stați că mi s-a prins aici un firicel. Ia. M-am băgat andreaua iurea. Ok. Și transferăm ochiurile pe andreaua stângă. Da? Și continuăm așa până la capăt. Iar la capăt o să unim invizibil, tot prin cuțătura aceea Kitchener Stitch. Da? Puteți alegeți să nu faceți atâtea descreșteri la mâneci, dacă vi se pare că s-ar putea să fie prea strâmt. Uitați-mă prima mânecă pe care am făcut-o. Eu la primul cumulus stin am făcut atâtea descreșteri, am făcut doar 2, și anume la început și la sfârșit. Și a ieșit mai larg aici. Depinde cum preferați. Modelul este cu marginea aceasta mai strânsă pe mână.
dar este în funcție și de preferințe, părerea mea. Am zis că la acesta să fac cam pattern, să văd ce iese. Să văd cum iese. Da? Iar aici este cusătura invizibilă, Kitchener Stitch-ul pe care l-am făcut la prima mânecă. Eu o să termin tricoul și o să-l blochez, să pun un video aici cu el pe mine, înainte de blocare și după blocare, să vedeți cum arată. Vă doresc spor la treabă în continuare și, nu știu, poate îmi scrieți în comentarii paginile voastre de Instagram. Aș vrea să văd mai multe cumulustiuri făcute. Sper că v-a ajutat acest tutorial și ne revedem la următorul. Deja am început altul, la Bea Top. Să vedem ce este și acolo. V-am pupat. Sper să vă fi fost de ajutor acest tutorial.